Salut, sunt Cristi și... Da, noi am filmat de mult. Da. Perfect. Hai să începem episodul. Și da, păi mei n-am... Da, mai bine nu mai zic. Deci, da, în ultimul episod am rămas pe acest copac. O secundă, motanel. Că nu înțelegem de ce se mișcă în 50 de frame-uri. Da, se mișcă perfect în 60, deci e ok. Acolo o de-asta. Hai să rupem gâtul. Am rupt gâtul. Uite acolo oaie, ceva. Hai să mergem să rupem și la gâtul. Așa, perfect, perfect. Perfect, să mergi. Mergi mai repede. Uite și asta. Îi rupem gâtul, pam, pam. I-am rupt gâtul și mergem să facem un pat din gâtul ei. Hai să luăm și niște copăcei. Uite așa, pam, pam. Să replantăm pentru că na, iubim copacii. Nu, am glumit. Nu iubim copacii, dar na, după aia nu o să mai avem lemn și se pare mi să dificultatea e. Da, și această mapă o jucăm pe easy pentru că na, această serie jucăm pe easy. Hai să o dăm pe hard. Ce ziceți? Hai pe hard. De când îmi doream! De când vreau așa ceva! Ia mâncă. De când vreau un măr? Cred că de o lună, jumate vreau un măr. Beau, gol, cu fetele. Beau, gol, spahale. Că le bag, uite, asta. Beau, gol, spahale. Și aici se poate să-mi dea un măr. 33 de lemn, perfect, sincer. Da, perfect. Deci aici, sparge și pe ăsta. Așa. Și hai să mergem acasă. Puteam să o luăm pur și simplu pe aici, pe mamă. Din prima! Dă încoace. Bă, țin minte că avem niște scări pe aici. Baricadat ca prostul. Și ce aș putea face acum? Un pat pe care o să-l țin la mine, desigur. Aș putea băga patru de-astea la parajit. Și niște cărbuni, ceva. Fuck!
sfârșit mai mergem să vedem dacă nu poate. Ok. Hai că avem de toate. Să mâncăm niște carne de zombie. Iam. Așa. Atunci ce faci mai aici, nenorocita naibii? Uite acolo oaie. Hai la ea. Pam. Speedulică, prinde pic. Hai, speed! Uite, un pic. Hai, speed, frate, speed. Așa. Hai, ce invită la grup. Da. Interesează, nu mă interesează, da, bine. Nu mă interesează. Botão do flash. Am stones. Și cu fetele. Că beau gol. Pot face acum niște de-astea. Și mai putea băga la mine. Poate găsim și noi ceva, poate nu, poate da, poate nu. Deja am găsit niște couri. Avem noroc din prima. Deci, hai să luăm. Până la urmă, foarte important coulul. Știi? Aș avea o idee. Mai întâi, un porcul ăla mai zic. După aia o să minez. Unde e porcul? Nu mai țin minte unde era. Dar render distance mai mare, nu? Nu? Sigur, cred că aș putea. Dar mai hai să mergem să omorâm oaia aceasta. Care se dă șmecheră. Nu e deloc șmecheră. Vrea doar să moară. Așa, perfect. Mersi mult. Așa. Dacă nu știți ideea de ce fac așa, nu pot să vorbesc foarte bine, nu înțeleg de ce. Nu pot să vorbesc așa nici. Nu pot să bă. Băi. Și acum mergem pe asta ca să ne luăm sprint, înțelegeți? Vedeți? Ne-am luat sprint și dura mult. Nu văd că nu mai găsim deloc. Chiar așa. O găină? Serios? Fuck this shit. Punem doar pe unde mergem. Așa. Pam. Să nu ne pierdem. Vină porcule încoace că s-a făcut noapte. Vino repede, bă. Nu mânca. Nu văd și porcule. Hai, speedulică. E zice mai bine să ne culcăm. Bă, porcule. Porcu, stai de o secundă. Porc, o secundă, man. O secundă, domnul porc. Stai, mă, o secundă acolo. Bă!
Morții mătii. No, coace. Ce porc. No, coace. Du-te-m, frate. Stai acolo. Vin și eu imediat. O secundă, motorel. Ia. Bă, ești rasist? Ești rasist. Nu coace, porcule. Hai, teleportează-te. Hai, vino, vino, vino. Hai, speed. Hai că vine. Bă, unde e, mă, porcul ăla? Stai, mă, băiatul. Stai, mă, lasă-mă în pace. Bă, porcule. Bă, porcule, bă. What the fuck? Hai pe aici, vine pe aici. Ușor. Ușor. Ușor, ușor. Și apem, ușor. Ușor, ușor, ușor. Așa cu shift. Așa, ajungi. Hai, ajungi. Ajungi, mă. Bă, ajungi, mă. Așa, ok, ai ajuns. Până aici. După aia mai vii după mine puțin. Bă, m-ai uitat. M-ai uitat, mă? M-ai uitat. Ok, va dura ceva până la urmă. Dacă e un porc. Așa. Ok. Aici. Haide, mă, vino! Vino. Hai, vino încoace. Vino aici, stai aici. Uite aici. Da, aici să stai. Până să fac eu gard să poți sta. Să faci multe garduri. Și să faci și niște lemn. Să faci și un d-ăsta. Turci două. Ne. Hai să mai facem tot lemnul. Pam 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 pam. Uite și omul. Foarte, nu e foarte mult lemn, dar ok. Bă, porcule, stai acolo. Uite așa. Asta o să fie căsuța la porc. Înțelegeți? Pem pem perem pem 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 perem pem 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 pem. Uite și aici. Așa, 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 așa. Pam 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 pam. Trebuie să spargem puțin de aici. Așa, pam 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 pam. Și astea trebuie să le spargem gen pac, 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 pac și pac. Și acum pot trage gardul. Așa, pam, pam. Și acum tragem gardul. Tam, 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 tam. Și aici va fi o portiță. Și hai să și asta de aici. Aici va fi o portiță care mă duc imediat să o fac. O portiță cu fundii. Bun, dar vreau să vă spun că cam atât și cu acest episod din seria noastră la Minecraft. Seria noastră de Minecraft. Eu am fost Cristi și noi desigur ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, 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 pa!